Salutare internet și bine te-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. În fața mea și în fața voastră se află 3 laptopuri. Mai precis, seria nouă de la Huawei, D14, D15 și vârful de gamă MateBook X Pro. Le-am testat, m-am jucat puțin cu ele și suntem gata să discutăm despre cum se încadrează în această mare de ultrabook-uri, pentru că în fond și la urma urmei Huawei sunt destul de noi în această piață. Și cu toate astea, cred că este prima oară când îmi mențin aceeași părere a anului trecut când vine vorba de MateBook X Pro. Dar despre asta spre sfârșitul videoclipului. Până una alta, hai să vorbim despre construcție, performanță și așa mai departe. Ei bine, MateBook D14 și D15 sunt foarte similare, în schimb X Pro-ul este total diferit. Nici nu spui că fac parte din aceeași serie. Așadar, aș vrea să-l păstrăm pe acesta pentru finalul videoclipului, pentru că are ceva mai mult de oferit decât modelele din fața voastră. Hai să vorbim în primul și în primul rând despre materialele de construcție. Aluminiu pe față, spate, capac și așa mai departe, mai puțin evident aici pe rama display-ului. Sincer, nu am văzut, cred că niciodată, un laptop care să fie construit în totalitate din aluminiu. În orice caz, în afară de dimensiune, care este evidentă, D14 se rotește la 180 de grade, în timp ce D15 are o balama clasică. Deci, practic, nu poți să-l faci plat pe birou, ca în cazul lui D14. În schimb, tastatura este la fel, palm restul este la fel, puțin mici diferențe în dimensiunile touchpad-urilor, în schimb ambele se comportă la fel, au suport pentru Windows Precision Drivers și nu am avut absolut nicio problemă. Mi-aș fi dorit ca măcar unul dintre aceste modele care sunt ceva mai ieftine față de MateBook X Pro să aibă tastatura iluminată. Și pentru că tot am menționat tastatura, ei bine, Huawei a fost consistent. Aceeași calitate de anul trecut, reflectată și în seria anului 2021. Senzația tactilă este similară de la stânga la dreapta tastaturii și în acest caz nu am de ce să mă plâng. În cazul în care ești o persoană care apasă mai mult, ei bine, flexul este minimum. Totuși, un avantaj este și construcția de metal față de laptopurile care sunt construite în general din plastic. Cu toate acestea, flexul există și pe capac, și pe ecran, și pe baza laptopului. Însă este minim și nu afectează cu absolut nimic experiența de utilizare. La capitolul construcție, atât D14 cât și D15 pentru mine au un plus, pentru că se încadrează și într-un preț destul de accesibil, între 3.000 și 4.000 de lei pentru ultrabook. Atenție! Chiar dacă găsim alte tipuri de laptopuri în acest segment de preț, cam greu găsești un ultrabook făcut din aluminiu, rezistent, cu o tastatură bună și cu un ecran bun, pentru că ambele au panouri IPS, ambele au unghiuri foarte bune de vizualizare, ambele au acel finisaj mat, antireflexie și atunci nu am de ce să mă plâng. Nu avem suport pentru touchscreen și nu avem nici acel color gamut foarte mare. Dar reproducția culorilor este destul de precisă și poți să te bucuri de filme, poți să editezi fotografii puțin, dar recomand un monitor separat pentru genul acesta de activitate. Ca să închid toată experiența de început, de la construcție la experiența de utilizare fizică, adică tastatură și ecran, sunt mulțumit și nu am ce să comentez. Mai departe, hai să vorbim despre conectivitate. Pe partea wireless, ambele laptopuri suportă Wi-Fi 5 GHz și Bluetooth 5.1. Pe partea de porturi fizice, în partea stângă a laptopurilor avem Type-C, Type-A și HDMI, iar pe partea dreaptă cel de 15 inch are două mufe Type-A, în timp ce
MateBook D14 are doar un singur port USB tip A. Alături de acestea avem și un jack combo pentru microfon sau căști și este foarte binevenit când vine vorba de astfel de laptopuri. În ceea ce privește multimedia, ei bine, ambele laptopuri vin echipate cu câte două difuzoare de 2W. Calitatea audio este puțin peste media laptopurilor din acest segment de preț, dar și peste media laptopurilor de la competiție. În orice caz, basul nu este atât de puternic ca pe laptopurile ultra high-end. Există, este prezent, înaltele sunt ascuțite și îmi place acest lucru pentru că atunci când vine vorba de un ultrabook, ele sunt mai mult folosite într-un mediu office/business și atunci când ai o conferință ai prefera ca vocea să se audă cristal și da, vocea se aude foarte bine pe aceste două laptopuri. Configurația internă a celor două modele este similară. Ambele au 16 GB RAM, iar stocarea datelor se face pe cât un SSD de 500 de GB. Procesoarele, în schimb, sunt puțin diferite. D14 vine cu un i5 10210U, iar D15 cu un i5 1135G7 cu Intel Xe Graphics. Cam asta ar fi despre D14 și D15. Acum hai să vorbim despre băiatul cel rău, să spunem așa, MateBook X Pro. Hai să vorbim puțin și despre acest model și să mergem mai departe către performanțe, unde ne vom uita să vedem cum se compară cele trei laptopuri în Cinebench, Night Ride și Passmark. Dacă nu ai ști că toate cele trei laptopuri sunt construite de aceeași firmă, ai spune că modelul acesta este total diferit. Se simte și se vede de parcă ar fi într-o ligă mult mai mare, ceea ce este total adevărat. Avem exact aceeași construcție premium, însă finisajele sunt puțin diferite pe aici, pe acolo, cum ar fi muchii cu șanfren care reflectă lumina atunci când te uiți la un unghi, la un anumit unghi. Avem sticlă pe ecran pentru protecție. De ce? Pentru că de data aceasta avem o rezoluție mult mai bună, 3000 pe 2000, un aspect de 3 pe 2 și avem până la 10 puncte touchscreen. În ceea ce privește construcția, este ceva mai solidă decât modelele anterioare. Flexul, atât pe capac, ecran și baza laptopului, este ceva mai diminuat, nu este atât de prezent. Tastatura are exact același sentiment, exact același feeling. Este uniform de la stânga la dreapta, are exact același travel. În schimb, avem și iluminare. Da, doar alb, pentru că nu este un laptop de gaming să avem RGB. În schimb, este numai bună noaptea, atunci când lucrezi până târziu. Touchpad-ul este unul de dimensiuni generoase, are Touch Anywhere, adică poți să-l apeși oriunde vrei tu. Exact ca și modelele anterioare, avem Windows Precision Drivers, touchpad-ul este foarte precis, suportă gesturi și navigarea prin sistemul de operare este făcută cu o ușurință destul de mare, să spunem așa. Dar asta nu este tot. Tehnologia din spatele acestui touchpad îți permite să dezactivezi click-ul. Da, ai auzit bine, poți să dezactivezi click-ul dacă nu-l mai vrei sau poți să personalizezi nivelul presiunii cu care degetul apasă pe touchpad. Și da, pot spune că este cel mai șmecher touchpad pe care l-au atins degetele mele vreodată. Un alt element de design diferit față de modelele anterioare sunt poziționarea difuzoarelor. De data aceasta avem 4 și sunt poziționate în stânga și în dreapta tastaturii. Asta înseamnă că sunetul vine direct spre tine și fiind un laptop premium, logic ar fi fost și normal să aibă o calitate audio mai bună. Și da, într-adevăr are, sunetul este plin, are bas, are medii, are înalte, aproape orice gen de muzică se aude foarte bine, iar videoclipurile de pe YouTube sau filmele de pe Netflix nu vor avea absolut nicio problemă să fie consumate pe genul acesta de difuzoare. Mai departe, hai să vorbim și despre componentele interne ale acestui laptop. Procesorul este un i7 generația 11, mai precis 1165G7, 16 GB RAM și 1 TB SSD. De asemenea, avem Intel Xe Graphics. Practic,
Procesorul care se ocupă de tot ceea ce înseamnă grafică este puțin mai puternic decât un Intel HD Graphics obișnuit de până acum. În orice caz, niciunul dintre aceste 3 laptopuri nu este dedicat pentru gaming, este mai mult dedicat pentru office și business, iar la acest capitol se descurcă foarte, foarte bine. Mergem mai departe către testele sintetice, unde pe ecran sunt afișate rezultatele celor 3 laptopuri. Evident, X Pro este cel mai puternic și cel mai forțos dintre toate aceste laptopuri, dar când vine vorba de experiența de zi cu zi, adică pagini multiple în browser, documente, mail-uri, comunicații și așa mai departe, toate cele 3 laptopuri se descurcă fără absolut nicio problemă. Un avantaj în plus îl are X Pro. De ce? Pentru că ecranul este LTPS, are o rezoluție de 3000 pe 2000 și o acuratețe foarte bună de reproducere a culorii. Asta înseamnă că poți edita fotografii, evident într-o oarecare limită, dar Lightroom și Photoshop vor rula fără absolut nicio problemă. Mai departe, hai să vorbim despre conectivitate. La fel ca și D15 și D14, MateBook X Pro are Wi-Fi 5 GHz și Bluetooth 5.1. În schimb, povestea este inițial diferită la capitolul porturi. La 15 mm grosime, Huawei nu a renunțat la mufa jack. În schimb, avem două mufe Type-C, ce suportă Power Delivery și DisplayPort. Pe partea cealaltă mă bucură să văd că în continuare am un USB Type-A. Așadar, poți să-ți conectezi mouse-ul, tastatura sau perifericul preferat fără să ai nevoie de un dongle. Huawei a fost drăguț și a inclus în pachet un adaptor, să spunem așa, un dongle, ce îmi transformă dintr-un USB Type-C în HDMI, VGA, USB Type-C și USB Type-A. Asta înseamnă că extinzi acele porturi și poți folosi în continuare una dintre aceste mufe pentru încărcare. Și uite că am ajuns și la capitolul autonomie. X Pro și D14 vin cu un acumulator de 56 de Wh. În schimb, ce D15, spre surprinderea mea, vine cu un acumulator ceva mai mic de 42 de Wh. Cum se traduce acest lucru în utilizarea de zi cu zi? Ei bine, am reușit să storc undeva la 3, aproape chiar 4 ore de utilizare mixtă, adică rețele de socializare, YouTube, muzică, ceva documente și practic toate ideile din acest videoclip au fost scrise pe acest X Pro. În schimb, D15 m-a ținut un pic mai puțin. Am reușit să storc undeva la 3 ore, aproape 3 ore jumătate în același scenariu. În schimb, diferența nu este majoră. Plus că se încarcă foarte repede toate cele 3 laptopuri. Așadar, l-am pus jumătate de oră la încărcat și am putut să-mi continui treaba fără absolut nicio problemă. Înainte de a încheia acest videoclip, mai trebuie să vă spun că la acest moment când noi am filmat acest videoclip și eu m-am interesat, MateBook D15, cel puțin varianta cu i3, vine la pachet și cu un ghiozdanel și un mouse. Așadar, dacă te interesează și dacă te tentează, vei primi și aceste accesorii. Dar evident, această informație este dependentă de perioadă și bineînțeles de ofertele fiecărui magazin și așa mai departe. Până data viitoare, știți ce aveți de făcut? Dați-vă cu părerea despre aceste laptopuri în secțiunea de comentarii de mai jos și curiozitatea mea este următoarea. Care este ultrabook-ul vostru preferat? Eu am 3 răspunsuri la această întrebare și vi le voi spune în episodul următor. Salut!